Și azi s-a scumpit benzina, foamea o reglez din pâine. Guvernul nu scade acciza, nu mai am ce mânca mâine. Dar cum o să fac naveta? Probabil cu un tuk-tuk, sau o să-mi calec bicicleta, eu la muncă să ajung. Paștele sosește alene, am postit fără să vreau, mielul de pe masă piere și nici vin nu o să beau. Drobul și cucuzonacul doar în vis o să-mi rămână, de sărbători ca săracul o să am doar o în mână.